Te-ai întrebat vreodată de ce, atunci când trupul se descompune în pământ, părul uman continuă să rămână neatins? Răspunsul se ascunde în natura lui subtilă. Părul pare să poarte în sine un mister ascuns al umanității, o punte nevăzută între trup și suflet, între lumea materială și tărâmul spiritului, o punte care nu se rupe niciodată. Nu este doar materie inertă, ci o țesătură fină de energii și povești subtile. Fiecare șuviță, fiecare fir, poartă o memorie nevăzută și o încărcătură vibrațională unică. Părul devine astfel o extensie vie a sufletului, o legătură invizibilă și delicată între trup și spirit, creând un flux energetic subtil ce curge permanent între cele două planuri ale existenței, oglindă a memoriei energetice, talisman personal și canal al vibrațiilor sacre. Oamenii obișnuiesc să-l taie, să îl ascundă, să îl poarte ca pe o podoabă, dar rare ori îl percep în adevărata sa dimensiune sacră, căci fiecare gest față de el transmite un mesaj universului. Civilizațiile de odinioară cunoșteau acest adevăr și îl celebrau în ritualuri și legende. Pentru indienii Navajo, pentru înțelepții hinduși sau pentru nazireii biblici, precum Samson, părul era o antenă sacră, prin care se auzea glasul universului și se primea inspirația divină. În Egiptul antic, perucile complicate aveau nu doar rol estetic, ci și protector, fiind purtate în ritualuri pentru a atrage energia soarelui și binecuvântările zeilor. În Grecia, tinerii își tundeau părul și îl dedicau divinităților înainte de a intra în maturitate. Călugării îl îndepărtau ca act de renunțare, semn al despărțirii de lume, iar vrăjitoarele îl împleteau ca protecție energetică, fixându-l în noduri, incantații și forțe ascunse. Atingerea firelor însemna atingerea spiritului, iar schimbarea formei părului marca schimbări interioare și destinice. Astăzi am uitat acest limbaj. Supunem părul la tratamente chimice și îl privim doar ca pe un detaliu estetic, deși el continuă să vibreze și să păstreze în structura sa informații subtile despre noi. Privit cu ochii interiori, pulsează și transmite energie, devenind un scut invizibil al ființei și un indicator al stării noastre interioare. În medicina holistică se spune că părul reflectă sănătatea organelor interne, iar în unele tradiții șamanice, el este folosit în ritualuri de divinație sau ca ofrandă pentru spiritele naturii. Din timpuri străvechi, înțelepții știau că nimic în trup nu este lipsit de rost. Știința modernă îl declară materie inertă, dar adevărul e mai subtil. Părul trăiește pe o altă frecvență, interacționează cu aura, iar în unele tradiții era citit ca o hartă a sufletului. El nu se oprește la piele, ci se prelungește în aura ta, fiind perceput ca o extensie a sistemului nervos și ca un conductor al energiilor cosmice. Dacă nervii transmit impulsuri, firele de păr transmit vibrații ce leagă sufletul de infinit. În viziunea ayurvedică, părul reprezintă surplusul de energie al corpului, canalizat spre exterior ca o coroană naturală. În Africa, doar apropiații aveau voie să-ți atingă părul, căci se credea că puteau lua din puterea ta vitală sau îți puteau influența destinul. Părul era considerat la fel de intim ca respirația. A-l onora însemna a-ți onora esența, iar coafiura devenea o formă de limbaj social și spiritual prin care se recunoșteau triburile, rolurile și inițierile. În Japonia veche, samurai priveau părul ca pe un simbol al onoarei. Pierderea lui însemna pierderea demnității. În toate culturile, el era privit ca fir sacru ce leagă omul de divinitate. Tunsul, vopsitul, împletitul, toate erau acte ritualice, încărcate de putere energetică și de intenții precise. Legenda lui Samson ilustrează limpede acest adevăr. Forța lui nu venea din mușchi,
ci din legământul sacru păstrat în părul său. Când acesta i-a fost retezat, a pierdut nu doar vigoarea, ci și conexiunea cu divinul. Alte mituri din Orient și din Europa vorbesc despre eroi sau preotese al căror păr era păzit, venerat sau ascuns, căci în el zăcea legătura cu lumea invizibilă. În mitologia nordică, zeița Sif era celebră pentru părul ei de aur, iar atunci când a fost furat, întregul cosmos a simțit dezechilibrul. În basmele românești, Făt Frumos își recunoaște adesea aleasa printr-un fir de păr strălucitor, dovadă că și în cultura noastră părul era semn de putere și destin. În toate colțurile lumii, părul era talisman viu, depozit de memorie și antenă spirituală. El făcea legătura dintre trup și eternitate și era considerat un fel de arhivă subtilă a vieții. Chiar și în timpurile moderne, păstrează valențe sacre și simbolice. Filme precum Hair, 1979, sau artiști precum Jim Morrison au transformat părul lung într-un manifest al libertății, într-un semn de rezistență și identitate interioară, continuând tradiția simbolică a vechilor culturi. În mișcările contraculturale ale anilor 60-70, părul lung devenea o declarație împotriva conformismului și o chemare la eliberare spirituală. Așadar, părul nu este un simplu accesoriu, ci un cod spiritual, sursă de forță și punte cu sacrul. Ori de câte ori îl tratezi cu respect și iubire, el te protejează și îți amintește cine ești. Pieptănatul poate deveni alchimie, împletitul magie, spălarea, purificare, iar ungerea cu ulei, consacrare. Tot ceea ce faci cu părul tău vorbește universului mai puternic decât 1000 de cuvinte și creează o punte de comunicare între planul vizibil și cel nevăzut. Prin conștientizarea simbolismului său, fiecare fir devine o rugăciune, fiecare șuviță o ofrandă, fiecare coafiură o declarație spirituală. Părul este martor tăcut, păzitor al memoriei, oglindă a energiei tale și instrument subtil al destinului. Nu îl purta la întâmplare. El este puntea nevăzută dintre trup și sacru. Un mesaj viu care așteaptă să fie primit cu respect și recunoștință. El vorbește despre trecutul tău, despre puterea prezentului și despre legătura ta cu eternitatea.